Sunt bun? Încerc. Banii ăsta e mai acolo puțin. De ce? Pentru că ar fi bine să o luăm pe aici. Pule. Acum spui? Auzi, trebuie să urcăm pe acolo? Spune-i să stai acolo, îți dau și eu în spate. Stai așa că s-ar putea să o luăm pe aici. E mai în spate, că E gaura mare că nu văd. Bă, futu-i mama, măsi. Wow, ce mai gaura-i mea? Așteptările se schimbă cu Orange. Activează-ți o cartelă Simply Pay până la 31 august și primești 75 de minute și SMS-uri naționale, 1500 de minute și SMS-uri în rețea, totul cu 5 euro. Băi, gaura mare. La reîncărcare ai opțiunea gratuit timp de 3 luni. TV aplicabil la cumpărarea creditului de reîncărcare. Aici? Așa da. Dar trebuie să te împingă cineva cu un central. Am motorul. Rămâi suspendat. Nu-i dă motor. Băi, gata. Ei. Dar pe aici nu merge, mă. Astăzi seara la prima de European King Weekend-ul de forță. Imediat după August 18, Horia Bernard prinde în offside vedetele care dau kick să bucătărie. Schimbă bannerele, schimbă dispoziția în tine. Johnny Depp și Kate Winslet se întâlnesc pentru căutarea